Daniel Murariu s-a născut la Iași în mai 1980, iar de la 13 ani trăiește pe tărâm american. Acolo a învățat ce înseamnă să ajuți fără să primești ceva în schimb. Ideea muncii de voluntariat a fost promulgată de liceu în mod special ca să ne crească nivelul spiritului civic. Și eu mi-am ales la un spital, eram un pic interesat de medicină și am fost ca voluntar în departamentul de radiologie. A absolvit facultatea de medicină la Universitatea din Tulane, iar acum se specializează în chirurgie plastică și reparatorie. Ca medic rezident, Daniel Murariu are foarte puțin timp liber, dar voluntariatul se numără printre prioritățile sale. În 2006 a înființat o fundație care îi poartă numele și a început să ofere burse de studiu elevilor din satul Prisăcani, loc în care, odinioară, își petrecea vacanțele. Întotdeauna când veneam în vizită în România, la bunici, la prieteni, totdeauna rămâneam cu sentimentul că sunt persoane foarte bune în România, care nu au avut posibilitățile care le-am avut eu. Eu mă simt foarte norocos. În timpul facultății mă gândeam cum aș putea să ajut și atunci ideea mi-a venit dacă aș putea să sponsorizez un copil să meargă mai departe la liceu, ei fiind de la țară și neavând fonduri. Fondurile pentru acțiunile caritabile de unde vin? Cine te sprijină? Pentru burse vin de la mine, de la părinții mei. Mulți prieteni știu de lucrurile care le fac și atunci mai donează bani. Burselor școlare li s-au adăugat misiunile medicale. An de an, Daniel convinge specialiști americani să vină în România și să acorde gratuit consultații în comunitățile rurale. Știți cum e rânduri la cabinete, ca să pleci de la țară trebuie să stai pe un oraș sau să te într-un spital și internat ca să faci toate analize. Nu v-ați permite din banii dumneavoastră să mergeți la Iași la spital când aveți nevoie? Nu, dar nici n-am cum să mă duc. De ce? Numai dacă vând vaca. Și să mai vând, n-am. N-aveți bani? Dar nimeni 400 de lei pe lună convine să mă duc la spital. Nu cred că ar trebui să fim egoiști și să ne uităm numai la noi. Trebuie să ne gândim că întotdeauna putem să facem un bine, chiar când avem și noi probleme. Și cred că spiritul civic în România ar trebui să crească un pic. Anul acesta, voluntarul ieșean a avut alte proiecte alături de cluburile Rotary Hawaii, District 5000, Rotary Internațional și Rotary Iași 2000, District 2241. Împreună au oferit Spitalului de Pneumoftiziologie din Iași un autoturism de teren în valoare de $18.000. Această mașină va fi folosită numai pentru investigarea și ajutarea bolnavilor de tuberculoză, pentru eventual aducerea tratamentului la domiciliu acolo unde pacienții noștri nu se pot deplasa, pentru controlul contactilor din focarele de tuberculoză, din familiile de tuberculoză. Aceeași echipă a donat aparatură medicală de $18.000 secției de cardiologie pediatrică de la Spitalul Sfânta Maria din Iași. Secția noastră nu le avea absolut deloc în dotare. Ele sunt deosebit de utile în investigațiile pe care noi le efectuăm aici, în vederea punerii corecte a diagnosticului de hipertensiune arterială, la pacienții cu malformații congenitale cardiace, la pacienții cu aritmii, iată, sunt extrem de utile. Pentru munca de voluntar, Daniel Murariu a fost răsplătit de legislativul statului Hawaii cu o diplomă. Sunt în Rotary Club Honolulu Sunset din 2011. Anul trecut am fost director de International Service, prin care am coordonat mai multe proiecte internaționale, inclusiv 3 la Iași. Cei de la clubul meu au văzut că sunt implicat și ei știau și despre acțiunile care le făceam cu fundația mea. Cineva din legislația statului Hawaii a fost înștiințat și atunci mi-a acordat un proclamation de la statul Hawaii pentru munca de voluntar pe care am făcut-o și în Hawaii și în România. Fundația non-profit Daniel Murariu va veni și anul viitor în România să ajute. Deviza voluntarilor este fapte, nu vorbe.